Persodon te ajută să elimini stresul și să redevii tu. Persodon. Fără nervi, fără stres. Sunt în direct? Bun găsit la buletinul Cristian Tur. Își spune, frogul vacanțelor înaintează spre cele mai înzorite destinații. Grecia, Turcia, Bulgaria, Spania și România. Pregătiți bagajele și ochelarii de soare. Va fi fabulos! Trăiește vacanța. Intră pe cristian.ro. Dacă pleci, ce faci? Nu mergi? Nu, nu mai merg. Cico, nici nu pot să respir. N-avem toate ceva la dispoziție. Ia Ibusinus. Ibusinus se ajută la răceală și gripă. Stai, unde pleci? Nu așa de repede. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Am luat cea mai bună idee a englezilor. Biscuiții și am românizat cu gustul autentic rom. Noul rom sandwich cel rotund. Același gust autentic rom, acum deghizat în biscuiți rotunzi cu cremă. Senzații tari, românești. Dacă pleci, ce faci? Nu mergi? Nu, nu mai merg. Cico, nici nu pot să respir. Ia Ibusinus. Ibusinus se ajută la răceală și gripă. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei.